vrea să deschidem împreună cuvântul lui Dumnezeu la Matei, capitolul 12, cu versetul 32, pagina în Scriptură 937. Oricine va vorbi împotriva Fiului Omului va fi iertat, dar oricine va vorbi împotriva Duhului Sfânt nu va fi iertat nici în veacul acesta, nici în cel viitor. Și mai este un verset din Roman, capitolul 8, cu versetul 14, căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Amin. Dumnezeu să o binecuvânteze. Slăvit să fie Domnul. Privind în ultima perioadă trendul și ascensiunea spre care ne îndreptăm, m-am simțit nevoit să aduc înaintea dumneavoastră acest mesaj și să vorbesc despre lucrul acesta. Am rămas uimit că mă uitam la un moment dat pe paginile bisericilor. După cum bine știți, slujesc și în Biserica Izvorul Mântuirii și mă uitam pe pagini. La un moment dat observ o filmare, un clip, în care un om se transformă din om în leu. Și mulți oameni, am văzut, comentau acolo și erau surprinși ca și cum ar fi fost ceva real. Și am dat un scurt mesaj și am spus: inteligența artificială. Nu e real. Că vrem sau că nu vrem, există o puternică manipulare din partea inteligenței artificiale în ultima perioadă. Așa cum prima dată, înainte să apară televizorul, a fost o reacție, vă dați seama, să apară televizorul, era ceva extraordinar. Practic te gândeai că e o altă lume acolo și există cineva ascuns acolo în televizor. Chiar existau la un moment dat niște clipuri care vedeam cum oamenii se uitau în spate la televizor să vadă dacă există cineva acolo. Exista tendința să te duci să deschizi televizorul. Băi, o fi oameni ascunși acolo. Apoi a apărut telefonia mobilă. Și, din păcate, una din reclamele zicea mai aproape de tine, dar parcă telefonia mobilă ne-a depărtat tot mai mult. Și în loc să fim mai aproape unii de ceilalți, am devenit mai departe unii de ceilalți. Dacă altă dată când voiai ca să te duci să vezi ce face fratele și sora ta, te ridicai de pe scaun, mergeai de acasă, mergeai la el acasă și îl întrebai ce faci, cum ești, observai probabil și în casă că starea lui nu e așa de bună. Poate acolo ți se sensibiliza inima și îl și ajutai. Astăzi pui mâna pe telefon, îl suni: ce faci, cum ești? Sunt bine. Și poate el nu e bine. În loc să ne apropie, ne-a depărtat tot mai mult. După aceea a apărut internetul, care pe seamă ar fi trebuit să ne ajute. Și este un real ajutor. Totuși, parcă ne-a depărtat și mai mult. Și am început să devenim și mai sceptici. Că te gândești: măi, nu e el, e internetul. Acum ne confruntăm cu un pericol mai mare, care poate să fie o sabie cu două tăișuri. Un ajutor sau să fie chiar un pericol pentru noi. De asta m-am simțit nevoit ca să vorbesc despre lucrul acesta. Pentru poporul lui Dumnezeu, în primul rând, trebuie să fie bine înrădăcinat lucrul acesta în inimile noastre, ca să putem să deosebim bine ceea ce este de la Dumnezeu și ceea ce este din altă parte. Pentru că s-au ridicat mulți Hristoși mincinoși. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Matei 24 cu 24 următorul cuvânt. Matei 24 cu 24. Căci se vor scula mulți Hristoși mincinoși și proroci mincinoși, care vor face semne mari și minuni, până acolo încât să înșele, dacă va fi cu putință, chiar pe cei aleși. Cum se va ridica? Am văzut mulți oameni care nu râd de ei, nivelul cultural e mai scăzut, de cunoștință mai scăzut, și au fost manipulați de niște filmări, de niște... Cel mai greu mi-a fost în momentul când am auzit un predicator
care vorbea într-o limbă străină, el nu știa engleza. Și l-am auzit cum predica în engleză, cu accent, cu timbru vocal, cu tot. Identic, în engleză. Și a zis, cum? Că omul ăsta nu știe. Maxim franceză, dacă o știa, dar în rest engleza nici atât. Și îmi zice cineva, inteligența artificială. Păi înseamnă că mâine te trezești că există cu tine filmări care spui ceea ce tu nici măcar nu gândești să fi spus. M-am uimit când am auzit o cântare a unui interpret, îl pomenesc, că cred că l-ați auzit, îl știți cu toții, al lui Florin Salam. Zicea, era o cântare făcută cu inteligență artificială, versuri, timbru vocal, tot al lui. Și l-au întrebat, măi omule, ai înregistrat vreodată melodia asta? Și a zis, niciodată. Niciodată n-am înregistrat melodia asta. Și atunci cum se face că ai apărut cântând melodia asta? A zis, nu știu. Și cineva a zis, uite, a fost făcută cu inteligență artificială. Te pomenești că spui ceea ce tu nici măcar nu gândeai să spui. Și astăzi trebuie să fim bine înrădăcinați în puterea lui Dumnezeu, care este singura dătătoare de viață. Numele lui Dumnezeu să fie înălțat. Frați și surori, vedeți dumneavoastră, există un pericol pentru slujitori în toate aceste ajutoare. De ce? Pentru că predicatorii moderni uneori sunt ispitiți să simplifice chemarea folosind aceste instrumente artificiale, uitând că predicarea nu este vorba despre a transmite informații. Predicarea nu e vorba de a transmite o informație, frați și surori, ci e vorba despre ungerea și lucrarea lui Dumnezeu în inimile oamenilor. Predicarea nu înseamnă a transmite o informație, a lua o informație dintr-o parte și a pune într-o altă parte, ci este vorba despre lucrarea Duhului Sfânt. Pentru că, vedeți dumneavoastră, tehnologia poate fi un ajutor, dar nu poate înlocui ceea ce face Duhul lui Dumnezeu. Lucrarea de atingere, de transformare, de schimbare, aia numai Duhul Sfânt o poate face. Slăvit să fie Dumnezeul nostru! Slăvit să fie Dumnezeul nostru! Vedeți dumneavoastră, am fost uimit să aud niște frați tineri care, datorită tehnologiei de astăzi, au reușit ca să predice extraordinar. Și am zis, cum s-a făcut lucrul ăsta? Păi, simplu. Am pus pe ChatGPT versetul sau, nu știu, nevoia, cum au scris acolo, și au făcut predica. Pentru că ei au înțeles că lucrarea de predicare înseamnă doar a transmite informația și nu înseamnă lucrarea lui Dumnezeu, Duhului Sfânt, care schimbă și transformă. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. De aceea, frați și surori, poporul lui Dumnezeu trebuie să nu se lase manipulat niciodată de o retorică frumoasă, de o vorbire frumoasă, ci să înțeleagă că cuvântul lui Dumnezeu totdeauna te va motiva la pocăință, la schimbare în bine. Totdeauna Duhul lui Dumnezeu va lucra într-un mod tainic. Vorbeam altădată cu fratele Iosif Berce, făceam în pandemie, ca să nu pierdem timpul dând scroll pe Facebook, pe Instagram și pe TikTok, aveam niște ore de studiu biblic și făceam videoconferințe și la un moment dat am vorbit despre vorbirea în alte limbi. Și ziceam noi, frate Iosif, explică-ne într-un mod cât mai simplu cum e vorbirea în alte limbi. Cum vorbește Duhul tainei? Că sunt oameni care vorbesc în alte limbi 3-4 cuvinte, aceleași cuvinte, și spunem că ce poate să înțeleagă Dumnezeu când tu vorbești 3-4 cuvinte toată viața? Și mi-a dat o explicație foarte frumoasă. Și a zis așa, știi, există într-un mod figurativ, cum spui, de exemplu, președintele, vulturul a venit în cuib. Poți să înțelegi că vulturul, pur și simplu vulturul a venit în cuib, sau poți să înțelegi că vulturul s-a referit la președintele care a venit, a
sosit acasă, sau poți să spui că șeful familiei a venit acasă. Duhul lui Dumnezeu nu e limitat doar de 3 cuvinte. Acolo e o taină care se întâmplă între el și Dumnezeu, între el și Tatăl, între el și Fiul. Duhul vorbește. Ei știu bine codul lor. Ei știu bine limbajul lor. Noi ne limităm la niște lucruri practice, raționale, dar Dumnezeu lucrează într-un mod tainic. Slăvit să fie numele Lui Cel Sfânt. Eram în facultate, prin Harul lui Dumnezeu am terminat Institutul Teologic și e o facultate care te ajută să te dezvolți, să fii un autobiograf. Nu te ia și te face predicator peste noapte. Trebuie să te pui să studiezi, să fii un bun autobiograf. Și încep să studiez. Și după 4 ani de facultate eram în drum spre Bistrița. Și când să plec de acasă, îi spun soției, am făcut 4 ani, dar nu simt lucrul ăla care trebuia să fie după 4 ani de facultate. Și am muncit atât de mult că mă simțeam doar informație. Știam doar să cercetez, să pregătesc. Mi-aduc aminte că la un moment dat, la una dintre pregătirile de la omiletică, am fost unul dintre puținii din școală care au luat nota maximă. Și cu toate că era lucrul acesta, simțeam că nu e ungerea aia. Și s-a întâmplat ca înainte să plec spre festivitate, să fie la socrul meu un vas de lucru. Și hai să intrăm acolo. Venise omul acela prin care Dumnezeu vorbește. Că Dumnezeu, vă spun ceva, are nevoie de vase, nu de vorbitori. De vorbitori sunt o grămadă. Zicea la un moment dat un frate lui tata, măi frate Dan, poporul lui Dumnezeu trebuie să înțeleagă bine care e cuvântul lui Dumnezeu și care e retorică. Că dacă l-ai pune pe Florin Piersic în fața lor și ar spune câteva povești, ar plânge tot poporul. Dar puterea de schimbare și de transformare numai Duhul lui Dumnezeu o face. Slăvit să fie El. Și ce spune socrul meu? Vină până înăuntru, că uite, e cu tare la noi, hai să te rogi. Și m-am dus până acolo, nicio lucrare profetică n-a fost. 3-4 zile fusese chemat. Dumnezeu a tăcut. N-a spus nimănui nimic. Când am intrat, Duhul lui Dumnezeu cercetează vasul de lucru și vorbește profetic. Și spune Domnul prin el, prin cuvintele mele: ai început ca să zidești o fântână și ai pus cărămidă cu cărămidă, cărămidă cu cărămidă și ai făcut fântâna. Te-ai uitat în ea și ai spus: Doamne, nu e apă. Am muncit atâta degeaba. Ce să fac? Numai Dumnezeu știa într-un mod tainic inima mea. Că doar eu cu soția vorbisem înainte să plec de acasă spre festivitate. Dar bărbatul, iată că va veni momentul când eu, Domnul, îți voi pune cuvântul în gură și va aduce mult rod. Slăvit să fie Domnul! Că cuvântul care n-aduce rod e doar informație. Și am spus: lăudat să fie Domnul care cunoaște taina inimilor noastre. Frați și surori, de ce Dumnezeu are nevoie de vase și nu de vorbitori? Pentru că în vase toarnă din Duhul Său cel Sfânt. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. De aceea, frați și surori, aș vrea să vă vorbesc despre 3 lucruri: despre pericolul dependenței de tehnologie, despre puterea ungerii Duhului Sfânt și despre cum să echilibrăm tehnologia cu călăuzirea divină. Spune cuvântul lui Dumnezeu: toate îmi sunt îngăduite, dar nimic nu trebuie să pună stăpânire pe mine. Pericolul dependenței de tehnologie. Care e pericolul acesta? În momentul când te bazezi pe tehnologie și nu pe a sta pe genunchi și de a primi revelații din partea lui Dumnezeu, riști ca să predici fără călăuzirea Duhului Sfânt. Fără călăuzirea Duhului Sfânt. Riști să fii doar un vorbitor, frați și surori. Riști să fii doar un vorbitor. Spune că în casa Domnului sunt fel și fel de vase. Fel și fel de vase. De ce?
Pentru că Dumnezeu are nevoie de vase în care să toarne din Duhul Său cel Sfânt. Dacă tu nu ești un vas, Dumnezeu nu are unde să toarnă din puterea Lui. Așa sunt oamenii care, în momentul când se bazează pe tehnologie, riscă să cadă în extrema asta. Și uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu în 2 Corinteni 4:7. Dar noi avem comoara aceasta în niște vase de lut. Pentru că această putere nemaipomenită să fie de la Dumnezeu și nu de la voi. Puterea aceasta nu vine de la noi, nu vine de la tehnologie, nu vine de la informație. Vine de la Dumnezeu. Vine de la Dumnezeu. Că te miri atunci când stai pe bancă și asculți predica lui Dumnezeu, te miri cum Dumnezeu într-un mod tainic vorbește pentru cutare, pentru familie, pentru copilașii lui și pentru cutare, pentru business. Și spui, mă, dar cum se face legătura asta? Numai Dumnezeu vorbește într-un mod tainic. De ce? Pentru că acolo e puterea lui Dumnezeu care vine de la El. Nu vine din partea tehnologiei. Riscăm ca să ne pierdem discernământul spiritual. În momentul când te bazezi pe tehnologie prea mult, riști ca să îți pierzi discernământul spiritual. Să nu mai deosebești bine ce e de la Domnul și ce e informație. Mi-aduc aminte de un predicator care, un bun retoric, care nu era decât informație. Și mă uitam cu la prietenii mei cum îl admirau așa de mult. Și a zis, mă, oameni buni, dar voi nu vedeți că ne ia de aici și nu ne duce nicăieri? Ne ia de aici și nu ne duce nicăieri. În momentul când se termine predica, dacă vă întreb ce a spus, nu putem să-mi spuneți nimic. Ați luat vreo decizie de pocăință? Nu. Generalități. Mai sunt frați proroci care, în momentul când încep să prorocesc, spune, voi face asta, voi face asta. Adică, generalități. Dar să-ți vorbească într-un mod tainic, numai Dumnezeu știe, rare ori. De-aia spune că vor fi mai rar ca aurul. Că generalități, nu spune mereu un unghi de-al meu. Ce a spus? Dacă voi lucra pentru tine, voi lucra și eu pentru tine. Generalitate, asta e clar. Și, frate, dacă te pocăiești, Domnul va lucra. Asta se știe. Toată Scriptura ne spune să ne pocăim, ne îndeamnă să ne pocăim. Dumnezeu vorbește într-un mod tainic, slăvit să fie numele Lui cel Sfânt. Riscăm să ne pierdem discernământul spiritual în momentul când devenim dependenți de tehnologie. Matei 7:21. Aș vrea să deschidem la Matei 7:21. Uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu, care este în ceruri. Se ridică mulți Hristoși mincinoși. Poți să spui, Doamne, Doamne, să spui, mă, dar omul ăsta a fost pocăit. Și în ultima perioadă, parcă comunitatea noastră creștină a fost zguduită la auzirea unor vești despre predicatori care altădată îi credeam mari. Cum au căzut. Dar vreodată a fost în picioare? Sau au fost doar informație? Vedeam cum săreau în sus de puterea Duhului Sfânt. Și nu era nicio putere. Manipulare în masă. În ultima perioadă, din cauza că sunt mai aproape de cercurile de conducere a cultului, au tot felul de lucruri care mă îngrozesc. Păstori care au căzut în, să mă iertați, în curvii, violuri, când au, Doamne Iisus, te îngrozești. De ce? Pentru că nu mai era discernământ spiritual. Ei au înțeles că lucrarea de slujire e doar informație, doar manipulare în masă. Frate și soră, în tine trebuie să locuiască puterea lui Dumnezeu. Mi-am spus la frații mei, măi, oameni buni, ChatGPT-ul ăsta nu poate să stea în genunchi în locul tău. Am făcut 4 ani de facultate de teologie, dar teologia rugăciunii se face acasă pe genunchi. Doar acolo capeți putere. N-ați văzut niște țărani care vin fără niciun pic de învățătură, de cunoștință de-asta, de școală.
Și se pun în fața la mari predicatori și predică de bubuie, de tună. De ce? E autoritatea venită de sus. E puterea venită de la Dumnezeu. S-au dus și fiii lui Sceva ca să scoată și ei draci. Și când s-au dus în numele Dumnezeului lui Pavel, auzi? În numele Dumnezeului lui Pavel. Dar Dumnezeu vostru, ce i-a făcut Satana, demoni? I-a bătut bine. Păi dar nu poate să stea pe genunchi, nu poate să stea pe genunchi pentru tine tehnologia. Iertați-mă că spun cuvântul ăsta. Dacă te bazezi pe tehnologie, ești un ipocrit. Dacă tu ridici tehnologia mai presus de relația ta cu Dumnezeu, să vii în fața oamenilor cu o predică luată de pe internet, ești un ipocrit. Să vii și să spui că ți-a dat ție Dumnezeu. Unde? Ai muncit tu pentru ea? Te-ai pus pe genunchi? Te-ai rugat? Ce revelație ai avut tu din partea lui Dumnezeu? Ești la fel ca fiii lui Sceva. Nici o diferență între tine și ei. Nu toți care îmi spun, Doamne, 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 dar cum n-am făcut noi în numele Tău? N-ați făcut în numele meu. N-ați făcut în numele meu. Cel mai ușor mod de a lua numele Domnului în deșert. Să te folosești de numele lui Dumnezeu pentru interes personal. Să te folosești de numele lui Dumnezeu pentru interes personal. Să spui, mă duc în fața oamenilor de acolo, trântesc o predică acolo, îmi dau ceva de drum, poate reușesc să induc pe cineva în eroare mai bine și plec acasă și am scos luna asta. Pe mine, pe fratele, pe sora, îi poți minți, dar pe Domnul niciodată. Pe Domnul nu-l poți minți niciodată. Zicea un frate, a copia de la 1 înseamnă plagiat. A copia de la 10 înseamnă lucrare de cercetare. Lucrare de cercetare. Nu sunt împotriva la a te documenta, dar nu poți să vii în fața oamenilor cu o predică făcută de altul sau de ChatGPT sau luată de pe internet. Nu poți, asta e ipocrizie. Asta e ipocrizie. Stăteam de vorbă cu tatăl meu, acum dau din casă, cum se spune. Stăteam de vorbă cu tatăl meu și la un moment dat m-a pus ca să vorbesc și mi-a zis un cuvânt de apreciere și a zis, mai trebuie să fie ceva, mai trebuie ceva, dar nu mi-a spus ce. Mi-a zis, mai trebuie ceva. În sinea mea acolo am zis, ce trebuie, că a fost bine, cred. Mai trebuie ceva. După o perioadă mi-a zis, știi că ți-am spus că mai trebuie ceva? Ce? Mai trebuia, tată, să simți poporul. Că nu poți să mergi în fața poporului și să vorbești acolo ca radio. Să te pui în fața oamenilor să vorbești ca radio. Și nimeni să nu fie atins. Să nu te conștientizeze Duhul lui Dumnezeu starea poporului. Să vii în fața acolo și să trântești niște cuvinte și să nu simți starea poporului. Vine omul ăla de acasă să, nu știu, vă dau un exemplu practic. Să te duci la doctor cu mâna ruptă și el să-ți panseze degetul. Păi ai plecat și poate mai rău decât ai venit. Doamne Iisuse, lasă ungerea Ta peste toți frații slujitori și peste noi discernământ spiritual, frați și surori. Bun, care e puterea ungerii Duhului Sfânt? În momentul când un slujitor se ridică în numele lui Dumnezeu, se întâmplă ceva tainic. Inima lui e atinsă de puterea Duhului Sfânt. Că mulți consideră că de aici e un loc unde poți să arunci doar perle spirituale. A devenit ca un lansator de perle spirituale. Ce taină ai mai descoperit? Ce ai mai descoperit, frate, din cuvânt? Frate, dar nu ăsta e interesul nostru. Să mai descoperim, să ne schimbăm viețile, să ne transforme Dumnezeu, să ne apropiem mai tare de scaunul de domnie. Spune cuvântul lui Dumnezeu în 1 Corinteni 2:4. O traducere spune cuvântul meu, alta spune învățătura și propovăduirea mea. Nu stăteau
în vorbiri înduplecătoare ale înțelepciunii, ci într-o dovadă dată de Duhul și de putere. Era Apollo care vorbea frumos. Apollo vorbea frumos. Avea un dar de vorbire. Și mulți începuseră ca să facă o comparație între Pavel, între Apollo, și au început să spună: noi suntem al lui Apollo, noi suntem al lui Pavel, noi suntem al lui Cutare. De ce? Ăla vorbește mai bine, ăla vorbește mai frumos. Și spune Pavel: mă, oameni, propovăduirea mea, învățătura mea nu stătea în vorbiri înduplecătoare. Nu am căutat ca să-i înduplec pe oameni printr-o vorbire, prin neologisme, prin regionalisme, ca să îi înduplec pe oameni. Ci m-am lăsat sub călăuzirea lui Dumnezeu, ca puterea lui Dumnezeu să vină prin mine spre poporul lui Dumnezeu și să fie atins poporul lui Dumnezeu. Amin? Poporul lui Dumnezeu să fie atins. Frați și surori, câți în zilele noastre nu caută doar să placă oamenilor? Să placă oamenilor, să spună o predică de a plăcea oamenilor. Puterea Duhului Sfânt. Ungerea transformă vieți. Și aș vrea să vă dau un exemplu. Petru. Petru era un simplu pescar. Câtă cunoștință putea să aibă Petru? Că vă dați seama că mai mult probabil vorbea cu angajații lui. Aruncă mreaja, trage pește. Dar în momentul când puterea lui Dumnezeu se coboară peste el, Duhul lui Dumnezeu se coboară peste el, ce se întâmplă acolo? Ce retorică avea Petru? Ce putea să spună Petru? Câte cuvinte putea să rostească Petru? Dar Duhul lui Dumnezeu, autoritatea care era peste el, a început să atingă inimi, să transforme vieți. Nu noi, frați și surori, puterea lui Dumnezeu. Am citit despre Pavel și se spune că era un om pitic. Avea 1,50 m, dacă nu greșesc. Se spune despre el. Și când citești despre Pavel, te gândești: mă, era unul care cred că avea 2 metri, era înalt, cred că era musculos. De ce? Pe la ce învățătură avea? Așa ne imaginăm noi. Dar nu te gândești că era un om scund, care probabil nu arăta așa de bine, probabil, știți, boala cu ochii care spunea și fratele lui. Nu te gândești că noi așa vrem ca să arate predicatorul model. Să fie îmbrăcat extraordinar, să fie înalt, slab, frumos, blond cu ochi albaștri. Nu există așa ceva. Știți cum se diferențiază predicatorii și slujitorii? Ungerea de la Dumnezeu. Cu ungere sau fără ungere? Doamne Iisuse, lasă ungerea Ta. Lasă ungerea Ta peste noi, Doamne Iisuse. Puterea lui Dumnezeu nu stă în retorică, frați și surori, ci stă în Duhul Său cel Sfânt. În Duhul Său cel Sfânt. La un moment dat, când Dumnezeu îl cheamă pe Moise în lucrare, ce spune Moise? Doamne Iisuse, dar eu sunt gângav, eu nu pot să vorbesc. Moise, tu nu trebuie să spui multe cuvinte, că va fi puterea mea peste tine, autoritatea mea de a conduce poporul lui Dumnezeu. N-ați văzut? M-am dus într-o biserică și mă uitam la păstor, nu prea arăta el. Am zis: măi, ce? Dar în momentul când s-a pus acolo în față, s-a coborât puterea lui Dumnezeu peste el și a zis: cu adevărat ăsta e omul lui Dumnezeu. De ce? Pentru că societatea în care trăim astăzi ne forțează ca să caracterizăm oamenii în funcție de statutul social, în funcție de școala care o are, în funcție de cum e îmbrăcat, în funcție de al cui e, din ce neam e. Mă, dar du-te, mă, că ăla nu merită să fie în față, tacați corosive. Nu vine din neam ales, nu vine din vița aleasă. Dar sângele lui Dumnezeu, când acoperă pe frați și pe surori, mai știi care cum era? Acolo e un fiu și o fiică a lui Dumnezeu. O, Doamne Iisuse, ajută-ne să înțelegem și să avem discernământ spiritual. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Poți să încep ca să înveți oamenii, dar va fi doar un discurs. Un bun discurs. M-am ieșit în față, mi-am spus predica în 3 puncte, o ilustrație, am stat jos. Poporul probabil a fost mirat. Mă, dar ce bine vorbește ăsta. Da esență de transformare.
atingerea de transformare, de schimbare. Ce decizie spre pocăință ai luat? Să nu ne mai lăsăm, frați și surori, induși în oroare de orice vorbire frumoasă, înduplecătoare. Și atunci ce să facem, frați și surori? Spune cuvântul lui Dumnezeu în 1 Tesaloniceni 5:21 următorul lucru. Cercetați toate lucrurile și păstrați ce este bun. Păstrați ce este bun. Pentru tine ca slujitor, eu am spus, ai toată libertatea ca să te documentezi, să te informezi. E de ajutor. Cercetează. Fă-ți lucrarea de cercetare. Nu te oprește nimeni. Dar nu înlocui revelația cu cercetarea. Spune cuvântul Domnului 1 Corinteni 6:12. Toate lucrurile îmi sunt îngăduite, dar nu toate sunt de folos. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nimic nu trebuie să pună stăpânire pe mine. Unii vor ca să treacă etapele și vor să economisească timp. Și pun tehnologia ca să lucreze pentru ei. De ce? Au devenit leneși. Nu mai vor să se roage. Că nu înțeleg că teologia rugăciunii nu poate să ți-o facă nimeni. Nu poate să ți-o dea nimeni. Aia trebuie experimentată de fiecare. Și dacă Dumnezeu ar fi vrut să simplifice totul, ne-ar fi dat un roboțel, da? Uite-l aici lângă tine, face totul pentru tine. Du-te și stai în casă acolo, că inteligența artificială lucrează pentru tine. M-am uimit și cu uimire vă spun lucrul ăsta, credeți-mă, am fost profund dezamăgit. Nu vreau să intru în politică, mă refer în dezbateri, dar vreau să vă atrag un semnal de alarmă. Nu sunt de acord cu niciunul dintre candidați, dar vă atrag atenția asupra unui fapt. Spune cuvântul lui Dumnezeu că nu oricine spune Doamne, Doamne. Măi, frați și surori, vin predicatori ai noștri care se ridică în față și predică cuvântul lui Dumnezeu și nu-i credem pocăiți. Se ridică unul din lume și spune Doamne, Doamne și credem pocăit. Nu am nimic cu ei. Nu spun ca să votați, să alegeți, să nu mă interesează. Pe mine asta m-a durut. Mă, dar cum despre un om spunem că e pocăit și despre ălaltul care se roagă ani de zile, pe genunchi stă acolo, spunem, du-te, mă, de aici cu el, că nu e pocăit. Nu e o problemă la noi acolo. Nu mai avem discernământ spiritual. Nu mai avem discernământ spiritual. Nu mă refer la politică, mă refer la în viața de zi cu zi. Nu mai discernem cine e pocăit și cine nu e pocăit. Cine e cu Dumnezeu și cine e fără Dumnezeu. Și ce înseamnă puterea lui Dumnezeu în noi? E ca o mașină care arată frumos pe afară, dar nu are combustibil. Dacă nu ai putere de la Dumnezeu, ungere, nu ai combustibil. Poți să cauți să modifici mașina, să o colorezi, să o faci frumoasă, să-i adaugi o oglindă. Dacă nu are combustibil, nimic. Nici o putere. Dumnezeu vrea să fii un vas ca să toarne din puterea sa în tine. Tu ești un vas al lui Dumnezeu, tu ești un vas ales. O, Doamne Iisuse, ajută-ne, Doamne, ca să înțelegem că noi suntem vasele tale în care tu torni din puterea ta. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Frați și surori, predicatorul trebuie să-și găsească mesajul pe genunchi. Nu există altă modalitate. Inspirația divină vine doar pe genunchi. Inspirația divină vine doar pe genunchi. Și noi, ca poporul lui Dumnezeu, observăm lucrul ăsta. Dacă ne motivează spre pocăință, se observă imediat lucrul ăsta. Dacă simți autoritatea, n-ați văzut că sunt oameni care vin și spun așa într-un mod, așa, accidental, ca să spun. Slăvit să fie Domnul și nu simți nimic. Dar sunt niște oameni care, în momentul când se ridică și spun, binecuvântat să fie cel prea, simți puterea lui Dumnezeu odată peste. Și te atinge și pe tine. De ce? Numai Duhul lui Dumnezeu poate să facă lucrul acesta. Frați și surori, nu vreau să vă
pun răbdare la încercare. Am vrut să vă aduc acest mesaj în fața dumneavoastră pentru că vreau să înțelegem că noi trebuie să avem discernământ spiritual. Să nu ne mai lăsăm manipulați de orice. Că s-au ridicat o generație de predicatori care cred că dacă le fac predicile ChatGPT-ul sunt predicatori. Și nu înțeleg că sunt doar niște livratori de informații. Nimic nu poate să înlocuiască puterea Duhului lui Dumnezeu care schimbă, care transformă, care atinge inimi, care îi motivează pe frați și pe surori să-și vadă starea și că trebuie să se pocăiască mai mult. Doamne Iisuse, ajută-ne ca să avem discernământ spiritual. Să nu ne lăsăm manipulați, Doamne Iisuse, de o retorică frumoasă. Să nu ne lăsăm manipulați, Doamne Iisuse, de niște cuvinte frumoase, de niște perle spirituale. Îi veți cunoaște după roade. Ce roade are predicatorul nostru? Ce roade are slujitorul nostru? Vine și ne predică frumos și când iese afară, sare la bătaie, primul lucru care îl face, iese în cale, vinde, merge și așa, mai facem și una de asta la altă. Asta e predicatorul nostru. Predicatorul șmecher. Asta nu e predicator. Acolo e altceva. O, Doamne Iisuse, ai milă de noi. Să nu mai credem că oricine ne spune Doamne, Doamne, e al Tău. M-am mirat de un frate care am întrebat și eu, de un frate, un slujitor. Nu-i dau numele. Am spus, mă, în toți anii de predicare a lui s-a pocăit vreun om? Nu. Unul s-a decis ca să se pocăiască. Să zică unul, frate, am ascultat cum predici și eu vreau să mă pocăiesc. Destul pentru mine. Spun alții, dar sunt învățători. Păi mai ales. Un învățător trebuie să te motiveze să înțelegi că tu ești pe o cale rea și trebuie să vii pe calea cea bună. Cine s-a pocăit de când tu predici? Nimeni. Frate, nu te supăra, ți-ai greșit vocația. Stai jos. Nu te supăra. Nu e locul tău acolo. Dar ne e greu să acceptăm lucrul ăsta. Lucrul ăsta. Când stai în bancă acolo, spui, aș fi vrut să cânt și o cântare. Dar n-ai voce. Păi da, dar spune Biblia că cine are inimă bună să laude pe Domnul. Spune să laude pe Domnul, nu să cânte. Laudă-L pe Domnul cu viața ta. Dacă știi să faci mâncare, du-te, fă mâncare la săraci. Dacă ai un dar de încurajare, dă-i un mesaj de încurajare, că eu m-am căzut și când îi dai mesajul ăla, îl ridici odată. E tot lucrarea lui Dumnezeu. Îl lauzi pe Domnul. Dacă ai o mașină și fratele slujitor nu are mașină, du-te, pune-te în slujba lui. Pune bani de motorină. Faci lucrare la fel ca el. Ascultă-mă ce spun. Lucrarea ta e la fel ca a predicatorului. Că spune Biblia că un pahar de apă, frați și surori, Dumnezeu va răsplăti pentru paharul ăla de apă. Dacă tu nu știi să cânți, nu mai căuta să cânți. Dacă tu nu știi să predici, nu mai te pune să predici. Dar și dacă știi să le faci și nu le faci, răspunzi înaintea Domnului. Că spune Dumnezeu prin Pavel, înflăcărează darul care e în tine. Înflăcărează darul. Dumnezeu nu te-a chemat să rămâi acolo la... Bine, că am mai spus lucrul acesta, că sunt mulți care de la Oșier vor să fie păstori, de la... Nu, frate. Caută să faci tot ce e mai bun în slujba în care te-a așezat Dumnezeu. Dracul va căuta ca să te ia dintr-un loc să te pună într-altul. Nu caută Dumnezeu. Satana totdeauna va căuta ca să spună, nu, tu ești mai bun de atât. Și acum, iertați-mă, surorilor, cel mai bun ajutor pentru un soț, pentru un slujitor, e o soție înțeleaptă. Nu-l trageți înapoi, dar nu-l puneți și mai față. Că s-ar putea să vă luptați cu Domnul. Ajutați pe frați ca să slujească Domnului. De ce? Pentru că o femeie înțeleaptă își zidește casa. Extrema cealaltă o dărâmă.